Frumos și mie gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna aprilie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc Paște fericit, să sărbătoriți frumos alături de cei dragi și să ne vedem cu bine începând de luni, da? Hai să vedem primele 3 mesaje bonus pentru voi de la cărțile Oracol. Autovalorare. Trebuie să încep să pui mai mult preț pe tine. Vine să spun un pic mai mult respect de sine. Cam asta este ideea cu acest prim mesaj. Recunoștință. Trebuie să înveți să fii recunoscător pentru tot ceea ce ai primit în această viață. Fie bun, fie rău, trebuie să învățăm să primim, pentru că sunt lecții din care învățăm multe, dragii mei. Este școala vieții, dacă vreți, da. În momentul în care refuzăm să fim recunoscători pentru lucrurile negative, într-un fel sau altul rămânem cu un blocaj interior. Pentru că ne vom agăța întotdeauna de acele lucruri negative și este o involuție. În loc să evoluăm, involuăm. Atenție, aici asta simt să transmit. Creativitate. E momentul să începi să creezi o altă viață, îmi vine să spun. Pornind de la autovalorarea, de la respectul de sine și de la această fuziune cu recunoștința. Când începi să fii recunoscător și pentru lucrurile urâte care s-au întâmplat în viața ta, începi cu adevărat să te valorezi și să-ți vezi de fapt adevărata valoare, da? Atenție! Și de acolo începi să devii din ce în ce mai, hai să nu spunem neapărat creativ, aici e vorba despre am schimba mentalitatea să văd lucrurile, sau să văd, nu lucrurile, să văd viața în toate culorile. Vezi, aici avem o pasăre pictată în foarte multe culori. Bine, foarte multe nu sunt, e portocaliu, e roșu, e verde, albastru. Toată această culoare iese de unde? Din această persoană. Această persoană are capul ca fiind o cușcă, da? Nu știu dacă se vede bine. Aici. Se deschide cușca, se deschide cutiuța noastră și începem să vedem viața în culori. Avem și negru aici. Da, viața este și cu bune, este și cu rele, sau mă rog, nu știu dacă cu rele neapărat, cu pozitiv, cu negativ. Trăim într-o viață duală, viața e duală, noi suntem duali, noi avem viziune duală, așadar voi sunteți duali, da? Că sunteți doi într-unul. E momentul să învățați, aș spune, pentru unii dintre voi, să fiți cu adevărat, să vă eliberați cu adevărat de ceva ce până acum nu ați mulțumit cerului că ați trăit. Poate ceva negativ, profund, complicat, de ce nu? Iubire romantică la capătul cărților. Poate că e vorba despre cineva pentru care ai sentimente foarte mari. Dar poate fi și în legătură cu acest respect de sine. Tu, în legătură cu această persoană, simți că ești valorată, simți că ești iubită. Tu valorezi acea persoană de lângă tine, iubești acea persoană de lângă tine. Sunt întrebări la care tu trebuie să răspunzi. Pentru că dacă între voi s-a întâmplat ceva ce tu nu ești mulțumit sau nu ești capabil să fii recunoscător pentru că s-au întâmplat lucruri urâte, relația voastră nu are culoare sau va întârzia să recreați această relație. Depinde, pentru fiecare dintre voi, bineînțeles că e diferită, însă mesajele cam astea sunt. Conținutul acestor mesaje combinate cam asta este. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. E ca și cum se spune, pune mai mult preț pe tine, valorează-te mai mult, respectă-te mai mult, în legătură cu relația ta, în legătură cu partenerul pe care îl ai sau cu persoana pe care tu o iubești.
Avem pajul de bâte. Mesajul este următorul. Doar pentru că te pasionează ceva, nu înseamnă că va fi ușor. Interesant. Când vorbim despre, aici avem conotație de iubire romantică. Când vorbim despre pasiune, e ca și cum conexiunea pe care o ai cu celălalt este una bazată pe pasiune. Dar asta nu înseamnă că dacă doar pasiunea există între voi sau doar atracția fizică este foarte magnetică, nu înseamnă că va fi ușor să creați o relație. Nu va fi o relație ușoară, îmi vine să spun. Foarte interesant. Pași de monede. Avem aici inocență foarte multă. Pajul de monede vine cu următorul mesaj. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Da, nu-ți plac toate lucrurile din viața ta în legătură cu relația asta sau în legătură cu persoana asta. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ai un comportament infantil, îmi vine să spun. Asta nu înseamnă că nu trebuie să te valorezi sau să-l valorezi pe celălalt. Asta nu înseamnă că nu trebuie să fii recunoscător și pentru lămâiile care ți le dă viața, ca să poți tu să faci aici combinații, să creezi și să faci o limonadă frumoasă din această relație. Da? Sunt metafore care, dacă nu le înțelegeți, dar n-aveți cum să nu le înțelegeți, pentru că gemenii îi duc capul. Așadar, nu va fi ușor. Ideea este că aici avem ca și cum energii foarte slabe. Pajii sunt energii nu neapărat nesemnificative, însă nu au foarte multă... Sunt doar experimentali. Ei încearcă marea cu degetul, parcă încercăm și de aia, însă nu prea merge cine știe ce, nu depunem multe eforturi cu pajii, da? Cam asta e ideea. Și avem soarele. Interesant. Dă-ți voie să experimentezi bucuria, fericirea, eliberarea, poate fi pentru alții între voi, eliberarea de acele lucruri negative care s-au întâmplat în viața ta, în viața voastră. E ca și cum aici e doar vorba despre a te deschide, de a vă deschide și de a experimenta. Pajii sunt experimentatori. Experimentați și vedeți cum încet, încet, cu ceea ce vă unește, puteți să faceți ceva măreț, puteți să faceți ceva, bineînțeles, să ajungeți la un succes aici cu soarele și să creați o relație. Nu va fi ușor. Și chiar dacă sunteți într-o relație, e vorba să îmbunătățiți acea relație cu bune și cu rele care s-au întâmplat între voi. Na, toți trecem, dragii mei, prin de toate. La capătul cărților avem doiul de cupe. Doiul de cupe, aici avem ca și cum ar fi doiul de cupe. Aici vorbim despre o legătură foarte puternică între două persoane din această zodie, da? Între gemeni cu o altă persoană. Poate fi partenerul de viață, pentru unii dintre voi sunteți cumva suflete pereche, dar sufletele pereche, dragii mei, nu sunt doar wow, trăim fericiți, ne-am întâlnit și wow. Nu, relația sufletelor pereche nu este una ușoară. Nu este. Ce văd aici nu e o relație ușoară. Atât doiul de cupe cât și această carte a iubirii romantice ne vorbesc despre o împărtășire sau același gen de
sentimente. Există o egalitate, există o reciprocitate, amândoi, nu neapărat că amândoi simt la fel, amândoi își doresc la fel, poate fi pentru unii dintre voi. Însă e ca și cum suntem aici, într-un fel sau altul superficiale amândoi, atracția între noi există, însă când ne lovim de lucruri negative între noi, totul pare că este... Nu ne place și nu suntem capabili să fim recunoscători că se întâmplă și piedici în calea noastră ca să muncim relația, să nu rămânem doar la relație de paji, atenție, pentru că aici despre asta vorbim. Când vorbim de superficialitate, nu vorbim doar despre a fi superficial, ci a fi eternul copil. Geamănul este arhetipul copilului, a lui Peter Pan, care nu vrea Peter Pan, care nu vrea să crească. Nu neapărat că toți gemenii sunt așa, atenție, eu am mai vorbit despre chestia asta, niciun geamăn nu e ca celălalt, însă esența sau arhetipul gemenilor este de copilărie. Și de-aia nu vorbim de superficialitate, ci vorbim de suntem ca doi copii care îi unește ceva, îi unește o pasiune, avem o conexiune foarte bună, ne completăm într-un fel sau altul unul pe celălalt, însă suntem doar copii. Trebuie să învățăm să ne iubim fiecare dintre noi pe noi înșine, să ne valorăm, să ne respectăm, să fim recunoscători și mulțumiți că viața ne mai dă și lămâi și că trebuie să învățăm să facem suc cu ele, da? E ca și cum experimentați. Ca să creșteți, să treceți de la etapa de paj mai departe, dragii mei, despre asta e vorba. Foarte interesant, wow, hai să vedem îngerii iubirii. Flirt, na. Iubește-te pe tine însuți, vezi, autovalorarea despre care vorbeam, și copii. La capătul cărților avem poți să iubești fără frică. Dragii mei, acum, imaginea cu flirtul, aici vorba despre a pune niște sare și piper în relația voastră. Dacă lipsește, pentru cei care vă lipsesc sarea și piperul, n-aveți decât să începeți munca cu a fi un pic mai, nu știu, a aduce lucruri noi între voi și așa mai departe. Iubește-te pe tine însuți vine cu următorul mesaj. Respectându-te pe tine însuți, devii din ce în ce mai atractiv. Na, eu nu pot să zic mai mult de atât. Și copiii ar putea să fie o influență. Ori este o influență pentru că voi nu reușiți să faceți o evoluție, să aveți o evoluție în relația voastră pentru că ori vă concentrați doar pe copii și atunci lipsește flirtul între voi, lipsește acea apropiere, conexiune sufletească, ori pentru cei singuri poate fi vorba despre, atenție, unii dintre voi cei singuri sunteți capabili să flirtați cu orice tip de persoană. Și cu puști sau puștoaice de 18 ani și cu persoane de 40-50 de ani. Aici e vorba despre iubește-te întâi pe tine. Respectul de sine este foarte important. Cu ce te... Nu știu, întreabă-te, care e motivul pentru care îți plac sau îți place să fii atât de cuceritor și să ai toate vârstele bifate, să zicem așa. Care e frica ta cea mai mare? Pentru că aici poți să iubești fără frică, ți se spune. De ce ți-e frică să iubești? Cu adevărat. De ce sări
de la 50 de ani la 20 de ani. Hmm? Pentru alții dintre voi cei singuri, poate fi vorba despre faptul că vă e frică să intrați în relații cu persoane care au copii. Poate fi și asta, nu zic că nu. Foarte mixtă etalarea voastră. Nu-i găsesc, deocamdată nu găsesc o esență în relația asta. E foarte dispersă. Nici nu știu dacă e corect cuvântul. Da. Casa avem aici. O schimbare de casă, o mutare. Poate unii dintre voi vreți să vă mutați. Avem acceptare și excentricitate. Și iar am animalul ăsta aici care nu știu cine e. Da. Nu. Nu-mi iese numele animalului ăstuia acum. Că nu e ren, e altceva. Da? Uite, acum voi știți. Poate vă... E vorba de ați accepta excentricitatea. Geamănul e foarte... Persoane foarte volubile, foarte adaptabile, foarte... trec dintr-o zonă în alta, sunt foarte iuți, sunt foarte, nu neapărat excentrici, atenție, însă există un ceva, există o excentricitate în gemeni. Ce e vorba de acceptare, ori trebuie să-ți accepti această fațetă, ori trebuie să accepti că poate, de ce nu, trebuie să înveți să fii un pic mai îndrăzneț, mai excentric. Nu știu, mie mi se pare ciudat, pentru că eu ce cunosc în arhetipul gemenilor n-are nicio legătură cu frica, n-are nicio legătură cu, cu închiderea în sine. Nu, sunt super deschiși gemenii. Dar na, niciun geam nu e ca celălalt. Avem barca, direcții și călătorii. Dragii mei, unii dintre voi, da, poate n-ar strica să faceți o călătorie, nu neapărat să vă mutați dintr-o casă în alta sau dintr-un oraș sau o țară în alta, dar poate că ar fi bine să începeți să vă puneți o direcție și să ziceți, ori o călătorie interioară, ori o călătorie fizică, nu contează, o călătorie de acceptare. Acceptarea unei situații, acceptare a unor, sau nu știu dacă acceptare, ci acea recunoștință, da, către ceea ce nu e foarte pozitiv în viața noastră, e o călătorie pe care trebuie să o începeți. La capătul cărților avem lupul. Lupul vine cu inteligență și vine cu acea vine pe furiș. Da. Știm că un lup niciodată nu se apropie de o pradă, să zicem așa, alergând așa către ea, nu. Trebuie să existe un soi de liniște și mie vine să spun, aici avem luna, da? Lupul care urlă la lună. E un soi e momentul ca gemenii, unii dintre voi cel puțin, să stați un pic în liniște și să vă conectați cu un soi de meditație profundă, mie vine să zic aici, atenție, nu știu de ce sunt lucrurile astea. Pentru că unora dintre voi vă este foarte greu să acceptați ceva. Vă este foarte greu să acceptați poate ideea că sunteți eterni, Peter Pan,
că relația voastră este una complicată și sunteți pe energii de paj, sunteți superficial, dar nu falși, nu la asta mă refer, sunteți așa cum o fi, nu contează, mergem cu viața, mergem cu clipa, mergem cu prezentul, nu evoluăm în relație, nu facem nimic cu relația, da? Nu ne convine prea tare ce se întâmplă, dar ne adaptăm, că na, suntem aici adaptabili. Meditație profundă. Conectează-te cu adevărat cu inteligența aia, istețimea aia din tine și vezi de fapt ce poți să faci, pentru că aici e vorba de a face ceva. A sărit un card. Înconjoară-te de iubire, spune acest mesaj. Încredere. Încrederea este fructul timpului și a muncii. Da. Foarte mixte mesajele voastre. Și tronul. Potențialul tău este infinit. La capătul cărților avem... Mesajul ăsta e super tare. Avem rechinul. Și am mai văzut la voi, cred, dacă nu mă înșel, această imagine. Înnoată departe de această situație. Există ceva, există un pericol, există un teren. Hai să-l numim un teren periculos, un comportament poate periculos, nu știu, o persoană. De ce nu? Periculoasă. Poate tu ești cel periculos. E ca și cum fugi de acest pericol. Pentru că există foarte multă inocență, paji, doi paji aici, există foarte multă inocență și tot acest pericol care este metafora cu care vine acest rechin, situația este una nu neapărat periculoasă, mă refer da, foarte grav, însă nu e ok. Nu e ok, trebuie să ieși dintr-o anumită situație, dintr-o anumită stare, dintr-o anumită... Trebuie să te înconjori de pace, iubire, persoane care îți aduc o certă liniște sufletească, ca să-ți recuperezi încrederea în tine, în viață. Trebuie să muncești, da? Pentru că aici mesajul este: încrederea este fructul timpului și a muncii. Dă-ți timp, fă eforturi ca să poți să-ți recuperezi încrederea în tine, în viață, în partenerul de viață și așa mai departe. Potențialul există, este infinit, însă sunt multe eforturi care trebuie să făcute. Dacă viața ți-a dat lămâi, fă ceva cu ele. Nu sta să nu-i găsești, da? Nu sta să nu-i găsești sensul acestor lămâi. Foarte mixtă etalarea voastră, dragii mei, nu știu dacă a avut vreo noimă pentru voi, dar eu cam asta nu-i găsesc un centru acestei etalări. Poate voi sunteți un pic dați peste cap în această perioadă, mă doare capul deja, poate de aia vorbim aici de mesaje mixte, fără noimă, sunteți într-o stare probabil de genul ăsta. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!